Există un loc în lume unde trecutul nu este doar consemnat, ci controlat, unde adevărul nu este distrus, ci selectat cu o precizie aproape chirurgicală, unde istoria nu este doar scrisă, ci rescrisă în funcție de cine are puterea să o păstreze sau să o ascundă, iar acest loc, deși pare deschis și accesibil, rămâne unul dintre cele mai închise și misterioase din întreaga lume. Un loc în care zidurile nu protejează doar credința, ci și secrete care ar putea schimba pentru totdeauna modul în care înțelegem realitatea. Iar acest loc este Vaticanul, o enclavă minusculă din inima Romei, dar cu o influență care depășește granițele geografice și epocile istorice. Un loc care de peste 2000 de ani a acumulat nu doar credință și tradiție, ci și informație. Iar informația, așa cum știm, înseamnă putere. Iar atunci când o instituție deține una dintre cele mai mari colecții de documente din lume, întrebarea nu mai este dacă există secrete, ci cât de profunde sunt acestea și cât de mult ar putea schimba tot ceea ce credem că știm, dacă ar fi dezvăluite. În adâncurile Vaticanului se află ceea ce oficial este cunoscut drept Arhivele Apostolice Vaticane, un nume care sună aproape banal, dar care ascunde în spatele lui una dintre cele mai vaste și mai bine păzite colecții de documente din istoria umanității. Arhive care se întind pe zeci de kilometri de rafturi, conținând milioane de pagini, unele dintre ele scrise cu sute sau chiar peste 1000 de ani în urmă. Documente care au fost martore la nașterea și căderea imperiilor, la războaie, la trădări, la alianțe și la decizii care au schimbat cursul istoriei. Dar ceea ce face aceste arhive cu adevărat fascinante nu este doar conținutul lor, ci accesul limitat, aproape imposibil pentru majoritatea oamenilor. Un acces controlat cu strictețe, unde doar un număr extrem de mic de cercetători primesc permisiunea de a vedea fragmente atent selectate. Niciodată întregul, niciodată imaginea completă. Iar acest lucru ridică inevitabil o întrebare care nu poate fi ignorată. Dacă aceste documente sunt doar simple înregistrări istorice, de ce sunt ele atât de bine protejate? De ce nu sunt deschise complet publicului? De ce există această nevoie constantă de filtrare și control? Pentru a înțelege acest lucru, trebuie să înțelegem că Vaticanul nu a fost niciodată doar un centru spiritual, ci a fost și unul dintre cele mai influente centre de putere din lume. Un loc unde deciziile nu afectau doar credința oamenilor, ci și politica, economia și direcția întregii civilizații occidentale. Iar de-a lungul secolelor, papii nu au fost doar lideri religioși, ci și strategi, diplomați și uneori chiar jucători în jocuri de putere extrem de complexe. Iar toate aceste interacțiuni au fost documentate, păstrate și arhivate, fiecare scrisoare, fiecare tratat, fiecare decizie fiind consemnată într-un mod care astăzi oferă o imagine detaliată asupra trecutului, dar doar pentru cei care au acces la aceste documente. Pentru restul lumii, această imagine rămâne incompletă. Există documente în aceste arhive care au fost făcute publice și care arată clar că Vaticanul a avut un rol direct în evenimente istorice majore, de la influențarea monarhilor europeni până la implicarea în conflicte politice și religioase. Dar există și indicii că nu toate documentele au fost dezvăluite, că unele dintre ele rămân ascunse, fie pentru că sunt considerate prea sensibile, fie pentru că ar putea genera controverse majore. Iar aici începe partea care transformă aceste arhive dintr-un simplu depozit de istorie într-unul dintre cele mai mari mistere ale lumii. De-a lungul timpului, au existat numeroase teorii despre ceea ce ar putea conține aceste arhive, unele dintre ele bazate pe fapte, altele pe speculații, dar toate având un element comun, ideea că Vaticanul deține informații care nu sunt destinate publicului larg. Unele teorii sugerează existența unor texte religioase alternative, evanghelii care nu au fost incluse în canonul oficial, texte care ar putea prezenta o versiune diferită asupra vieții și învățăturilor lui Isus. Texte care, dacă ar fi reale și dacă ar fi făcute publice, ar putea schimba modul în care este perceput creștinismul, iar deși există deja evanghelii apocrife cunoscute, ideea că ar putea exista altele, mai vechi sau mai detaliate, continuă să alimenteze speculațiile. Alte teorii merg și mai departe și sugerează că Vaticanul ar deține documente despre evenimente inexplicabile, despre fenomene care nu pot fi explicate prin știința modernă, despre apariții, despre obiecte misterioase sau chiar despre contacte cu entități necunoscute.
Iar deși aceste idei sunt adesea respinse ca fiind exagerate sau fanteziste, ele persistă în mare parte din cauza lipsei de transparență totală. Pentru că atunci când informația este limitată, imaginația umană tinde să umple golurile cu scenarii din ce în ce mai extreme. Dar chiar și fără a intra în zona teoriilor extreme, există suficiente exemple reale care arată că arhivele Vaticanului conțin documente extrem de sensibile. De exemplu, documentele legate de Inchiziție, procesele împotriva celor considerați eretici, arată o perioadă în care biserica avea puterea de a decide nu doar ce este adevărat, ci și cine are dreptul să trăiască. Iar aceste documente oferă o imagine uneori incomodă asupra trecutului, o imagine care nu se potrivește întotdeauna cu percepția modernă asupra bisericii. Un alt exemplu este cazul lui Galileo Galilei, ale cărui documente de proces sunt păstrate în arhive și care arată clar conflictul dintre știință și autoritate. Dar chiar și în acest caz, există întrebări despre cât de completă este imaginea pe care o avem, dacă toate documentele au fost făcute publice sau dacă există detalii care rămân încă ascunse, iar aceste întrebări nu sunt doar despre trecut, ci și despre modul în care istoria este prezentată și înțeleasă. În timpul celui de-al doilea război mondial, Vaticanul a fost din nou în centrul unor evenimente majore, iar documentele din acea perioadă au fost studiate intens pentru a înțelege rolul și poziția bisericii. Unele dintre aceste documente au fost deschise cercetătorilor, oferind o perspectivă mai clară asupra acțiunilor Vaticanului, dar chiar și aici există controverse. Există voci care susțin că nu toate documentele au fost făcute publice și că anumite informații rămân încă ascunse, iar acest tip de situație nu face decât să alimenteze ideea că arhivele conțin mai mult decât ceea ce este cunoscut. Accesul la aceste arhive este unul dintre cele mai restrictive din lume. Cercetătorii trebuie să treacă printr-un proces riguros de selecție. Trebuie să justifice exact ce caută și de ce, iar chiar și atunci, accesul lor este limitat. Nu pot vedea totul, nu pot copia liber documentele și nu pot explora arhivele în mod independent, iar această structură de control este justificată oficial prin necesitatea de a proteja documentele și de a asigura interpretarea corectă. Dar pentru mulți, această explicație nu este suficientă, pentru că în final întrebarea nu este doar ce se află în aceste arhive, ci de ce este atât de important ca anumite lucruri să rămână ascunse. Este vorba despre protejarea credinței, despre evitarea controverselor sau despre menținerea unei anumite forme de control asupra informației, iar răspunsul probabil nu este unul simplu, ci o combinație a tuturor acestor factori. Pe măsură ce tehnologia avansează, există tot mai multe discuții despre digitalizarea arhivelor și despre posibilitatea de a face o parte din ele accesibile publicului larg. Dar chiar și în acest scenariu, este puțin probabil ca toate documentele să fie dezvăluite. Unele informații sunt pur și simplu prea sensibile sau prea complexe pentru a fi interpretate fără context, iar altele ar putea avea implicații care depășesc sfera istoriei și intră în cea a credinței și a identității culturale. Misterul arhivelor Vaticanului nu este doar despre documente, ci despre ceea ce reprezintă ele, un simbol al modului în care cunoașterea poate fi acumulată, protejată și controlată. Un simbol al faptului că nu tot ceea ce există este accesibil și că uneori cele mai importante lucruri sunt cele pe care nu le putem vedea. Și poate că acesta este motivul pentru care aceste arhive continuă să fascineze, pentru că ele reprezintă o promisiune, promisiunea că undeva, într-un loc bine păzit, există răspunsuri la întrebări pe care le-am pus de secole, răspunsuri despre istorie, despre credință și poate chiar despre natura realității. Iar până când aceste răspunsuri vor fi dezvăluite, dacă acest lucru se va întâmpla vreodată, misterul va continua să crească, alimentat de tăcere, de speculații și de dorința umană de a descoperi ceea ce este ascuns.